Arin, vulturul care a învățat să asculte vântul. Într-un colț al Carpaților, unde brazii ating norii și stâncile par scări spre cer, trăia o familie de vulturi într-un cuib mare, împletit din crengi rezistente, pe o culme numită Vârful Călimar. Cuibul atârna curajos pe marginea prăpastiei, iar vântul cânta zilnic printre ramuri ca o fluierare lungă, prietenoasă. Acolo s-a născut Arin, un pui de vulturi cu pene încă pufoase, ochi curioși și aripi care abia începeau să se deschidă ca niște evantaie mici. Arin iubea vântul. Când adierea trecea pe lângă el, închidea ochii și își imagina lumea de jos, izvoare care sclipesc în soare, capre negre care sar de pe o stâncă pe alta, umbre de nori care se plimbă prin poieni. De multe ori stătea pe marginea cuibului și își scotea pieptul în afară, visând la prima lui planare. "Ai răbdare, puiule," îi spunea mama lui, Daria, cu o privire caldă. "Zborul nu e doar despre aripi, e despre a înțelege ce îți spune vântul. Și să-ți amintești," completa tatăl lui, Leron, vultur impunător cu aripi late, "că stâncile nu sunt dușmani. Ele îți arată pe unde să te ferești și pe unde să te lași purtat. Privește, observă, apoi zboară." Arin dădea din cap hotărât, dar în inimă îi se aprindea o nerăbdare ca o scânteie. Vedea cum fratele lui mai mare, Sol, se ridica pe curenții calzi ca o săgeată, făcea spirale elegante și dispărea după culmi, pentru a se întoarce cu povești despre văi îndepărtate și curcubeie prin ceață. Într-o dimineață clară de vară, cerul era o pânză albastră întinsă până la orizont, iar vântul aducea miros de iarbă cosită din sate. Daria a știut că venise clipa. "Astăzi învățăm să ascultăm vântul de aproape," a zis ea. "Arin, vino pe marginea stâncii." Arin a pășit cu grijă. Sub el, prăpastia își deschidea gura adâncă, iar un șuvoi de aer cald îi mângâia penele. Leron s-a așezat lângă el. "Uită-te la vârful brazilor," i-a spus. "Dacă se clatină lin, curenții sunt blânzi. Dacă se încovoaie, vântul e zbuciumat. Simți valul acesta? Îți ridică pieptul. Învață-l, memorează-l, prinde-l ca pe o notă muzicală." "Și când îți este teamă," a adăugat Daria, "amintește-ți că te iubim. Curajul nu înseamnă să nu-ți fie frică, ci să mergi mai departe cu grijă, în ciuda fricii." Arin a deschis aripile. O clipă totul a tăcut în el, ca și cum muntele și vântul s-ar fi oprit să-l privească. Apoi a sărit. Aerul l-a prins, l-a legănat și l-a purtat înainte. A bătut din aripi, nesigur la început, apoi mai încrezător. Se ținea aproape de stâncă, după cum îl învățase Leron, urmărind umbrele curenților calzi care se ridicau. "Bravo!" a strigat Sol de sus, făcând o spirală largă. "Ține altitudinea, frățioare!" Arin a zâmbit în sinea lui. Plutea cu adevărat. După câteva ture scurte, pe deasupra poienii, s-a întors la cuib obosit, dar cu ochii sclipind. Daria i-a netezit penele, iar Leron i-a atins vârful ciocului într-un gest de mândrie. "Ascultă vântul în fiecare zi," a zis tatăl. "Nu te grăbi. Zborul bun se clădește din zboruri mici." Zilele au trecut, iar Arin a exersat în fiecare dimineață.
a învățat să plutească fără să bată din aripi, să se ridice în termici invizibili, să se lase în vârtej pentru a câștiga viteză și apoi să se oprească brusc deasupra unei stânci, precum o frânză care se așează pe apă. Într-o după-amiază, în timp ce se odihnea pe un pin, a auzit două veverițe certându-se pe o ghindă. "E a mea!" a țipat cea cu coada stufoasă. "Ba nu, eu am găsit-o!" a răspuns cealaltă, lovind cu lăbuța în trunchi. Arin s-a plecat. "Poate o împărțiți," a sugerat. "Ghinda nu fuge nicăieri." Veverițele s-au oprit mirate. "Cine a vorbit?" a întrebat cea stufoasă. "Eu, Arin. Uneori câștigăm mai mult când dăm câte o bucățică și dacă mai aveți nevoie, știu o tufă de alune puțin mai jos." Cele două s-au privit, apoi au zâmbit stingher. Au rupt ghinda în două și i-au mulțumit. Arin a simțit o căldură în piept. Nu era doar vântul, era și bucuria că ajutase. În seara aceea, pe când soarele apunea și norii se colorau în portocaliu, de pe culme a venit o bufniță bătrână numită Sana, înțeleapta pădurii. Se spunea că Sana cunoștea toate potecile aerului, toate schimbările de vreme și toate poveștile despre cei care se grăbiseră prea mult. "L-am văzut pe micul tău, Arin," le-a spus ea Dariei și lui Relo, planând frumos cu grijă. "Are inimă bună, să-l învățați și de graba care aduce vânt aspru." Arin, care trăgea cu urechea, s-a apropiat. "Doamnă Sana, cum poți ști când vântul devine periculos?" Bufnița l-a privit cu ochi mari, rotunzi. "Vântul vorbește. Întâi șoptește, ai grijă. Apoi cântă tare, ca o tobă, nu acum. Dacă nu asculți, urlă. Atunci chiar și stâncile se pot clătina. Când simți primul ai grijă, întoarce-te." Arin a dat din cap. A doua zi s-a trezit cu dorința de a încerca o trecere peste cheile frânte, un loc plin de curenți ciudați, cu stânci care stau ca niște dinți înalți. Sol mai făcuse trecerea și povestea cu mândrie. "Aș vrea să încerc și eu," i-a spus lui Leron. "Nu încă," a răspuns tatăl calm. "Când alpina, vârful de departe, nu are nori pe creștet, atunci curenții sunt prietenoși. Astăzi poartă o pălărie de nori. E un semn." Arin a mușcat din cioc aerul, nemulțumit. Își dorea atât de mult să fie ca Sol, să fie lăudat, să simtă viteza peste chei, dar a înțeles și a așteptat. Peste câteva zile, cerul s-a limpezit. Alpina nu mai avea nicio urmă de nor, era ca o inimă deschisă. Leron l-a dus pe Arin la marginea cheilor frânte, unde vântul se aduna ca apa într-un pârâu, apoi izbucnea în cascade invizibile. "Ține-te de stâncile de pe dreapta," a zis Leron. "Curenții din stânga te pot trage în jos. Fă spirale mici și ascultă. Dacă vântul schimbă cântecul, te întorci." Sol a venit și el, plin de viață. "Eu îl voi conduce," a spus. "Ține-te după mine, Arin." Au pornit. La început totul a mers bine. Curenții calzi îi ridicau, stâncile le arătau calea, iar soarele le lumina drumul ca un far. Dar pe la jumătatea cheilor Arin a auzit o altă melodie, una pe care nu o cunoștea. Vântul parcă trosnea scurt, ca o ușă care se izbește undeva departe. "Ai grijă!" și-a amintit vorbele Sanei. A bătut din aripi ca să încetinească,
dar Sol a strigat: "Hai, poți, ține viteza!" Arin a simțit cum mândria îl împinge. "Pot, sunt vultur, pot!" A ignorat trosnetul și a accelerat. Atunci, dintr-o dată, vântul a schimbat direcția. O palmă rece l-a lovit din lateral. Arin s-a clătinat. Stâncile păreau mai aproape. Încă o lovitură. A simțit cum îl trage în jos un vârtej. "Arin!" a strigat Sol. "Ridică-te!" Arin a încercat, dar curentul îl prindea ca o funie. În clipa aceea a văzut jos o căprioară tânără, cu piciorul prins într-o crăpătură. Se zbătea speriată. "Ajutor!" păreau să strige ochii ei. Vântul lovea, stâncile se apropiau, iar inima lui Arin bătea cu putere. "Ascultă vântul. Dacă spune nu acum, întoarce-te." Dar cum să se întoarcă? Cum să lase căprioara? "Sol!" a strigat Arin. "E cineva jos, blocat." Sol a făcut un cerc. "Ține altitudinea, apoi coborâm împreună." Arin a încercat să urce, însă vântul l-a împins iar. A decis într-o clipă. A închis aripile exact cât să coboare controlat. Apoi le-a deschis brusc, tăind vântul în două. A ajuns acolo unde curentul era mai slab și s-a așezat privind căprioara. "Stai liniștită," a murmurat. "Sunt Arin, te scot de aici." Căprioara tremura. Piciorul îi se prinsese între două pietre alunecoase. Arin a înțeles că nu are forță să ridice pietrele, dar poate să ghicească ritmul vântului. Când un val mai blând trecea, pietrele se slăbeau puțin. "Când spun acum, trage ușor," i-a spus. "Înțelegi?" Căprioara a dat din cap. Arin a simțit vântul, a ascultat cum se strânge la colțul stâncii, cum lovește și cum, pentru o secundă, obosește. "Acum!" Căprioara a tras. Nimic. "Încă o dată. Ascultă cu mine. Tăcerea de dinainte e cheia." Au așteptat. Vântul a urlat, a trecut, apoi s-a oprit o clipă ca un oftat. "Acum!" Căprioara a smucit, iar piciorul i s-a eliberat. A căzut pe o parte, dar liberă. Arin a strigat de bucurie, apoi a privit în sus. Sol îi făcea semn. "Trebuie să plecăm. Vine o rafală mare." "Te poți sprijini?" a întrebat Arin căprioara. "Mă numesc Mira," a șoptit ea. "Mulțumesc. Pot sări până la potecă, dacă mi-arăți drumul." Arin a planat scurt deasupra ei, arătându-i un tunel de stânci, un culoar mai ferit. Sol cobora în spirale strânse, studiind vântul. "Pe aici!" a strigat Arin. "Ușor!" Mira a urcat greoi spre potecă, iar când a ajuns în siguranță, s-a întors și a înclinit capul în semn de recunoștință. Vântul a urlat. Arin a simțit că timpul s-a îngustat. "Acum noi, frate," a spus Sol. "Ține-te după mine, nici prea sus, nici prea jos. Când simți lovitura din lateral, nu te împotrivi cu putere. Cedează puțin, apoi revino. E ca un dans." Au dansat cu vântul, au lăsat curenții să treacă, i-au prins din nou, s-au înclinat și s-au ridicat. Când au ajuns pe platou, Leron și Daria îi așteptau îngrijorați. Sana stătea pe o creangă, privind atent. "Ai ignorat primul, ai grijă," a spus bufnița, nu cu reproș, ci cu blândețe. "Dar ai învățat să asculți la timp, iar inima ta bună a ajutat o viață. Ține minte ordinea, auzi, asculți, alegi." Leron a pus aripa peste umerii lui Arin. "Sunt mândru de tine, pentru că te-ai întors," i-a spus, "și pentru că nu ai fost singur. Ai cerut ajutor,
ai lucrat cu fratele tău. Zborul nu e pentru singuratici și muntele nu e doar al vulturilor. După întâmplarea din chei, Arin a devenit mai atent. Fiecare dimineață era o lecție, privea vârfurile copacilor, norii, simțea presiunea pe pene, asculta trosnetele în aer. Sana îl învăța semne invizibile, cum se schimbă mirosul de iarbă înainte de ploaie, cum foșnesc jnepenii când vine o rafală scurtă, cum umbrele norilor pot trăda curenții. Într-o zi, satul de la poalele muntelui a trimis în poiană copiii la cules de zmeură. Râsul lor se auzea până sus. Arin a privit cu curiozitate, iar una dintre fete, Ilinca, a privit în sus și a făcut cu mâna. Uitați-vă, un vultur, a strigat ea. Arin a făcut un cerc larg, apoi s-a întors la antrenament. Dar după amiaza, cerul s-a schimbat, nori groși s-au adunat de după Alpina, iar vântul a început să cânte altfel, întrerupt, neliniștit. Leron și Daria au hotărât să-și adune provizii și să întărească cuibul. Sana a părăsit poiana, spunând doar atât: vântul de jos se ceartă cu vântul de sus, va ploua cu gheață. Arin s-a uitat spre vale, copiii încă erau la zmeuriș. Un tunet a trăsnit ca o toacă. Pădurarii strigau să se adune, dar foșnetul vântului le acoperea vocile. Arin a simțit cum tot ce învățase prinde sens într-o clipă. Mă duc, a spus el. Voi veni cu tine, a spus Sol. Eu întăresc cuibul, a răspuns Leron. Daria, tu strângi hrana. Fiecare are rolul lui. Frații au pornit. Deasupra poienii, vântul era deja haotic. S-au apropiat de poiană. Ilinca și încă doi copii rătăciseră poteca, speriați de tunet, și o luaseră spre o zonă cu mlaștini. Pădurarul striga de pe celălalt mal: acolo e periculos, nu pe acolo. Arin a planat jos, aproape de copii, fără să se apropie prea tare ca să nu-i sperie. Pe aici, a strigat Sol, făcând cercuri indicatoare deasupra potecii corecte. Arin a luat o crenguță lungă în gheare și a aruncat-o spre malul sigur, ca o săgeată care marchează direcția. Ilinca a înțeles prima. Urmați bețigașul, a strigat ea. Uitați-vă unde cade. Au înaintat încet, ținându-se de mână. Când au ajuns pe poteca bună, pădurarul i-a întâmpinat cu o pătură mare. Sol s-a înălțat pentru un ultim tur de verificare, iar Arin s-a lăsat pe acoperișul șurii, cu aripile obosite, dar inima liniștită. Ploaia cu gheață a venit ca o perdea grea și în vila a bătut, crengile s-au plecat, însă copiii erau la adăpost. După o vreme, grindina s-a oprit, lăsând în urmă un miros proaspăt de pământ și aburi care se ridicau din poiană. Ilinca a ieșit prima și a ridicat privirea. Mulțumim vulturilor, a strigat cu bucurie. Arin a rămas tăcut. Nu avea nevoie de cuvinte. Vântul îi șoptea că făcuse ce trebuia. Acele zile l-au schimbat pe Arin. Nu mai căuta să fie cel mai rapid, căuta să fie cel mai atent. Uneori, când vântul era perfect, făcea și el spirale înalte ca Sol. Alteori, prefera să se așeze pe câte un molid și să privească, să înțeleagă. Ați folosi aripile pentru ceilalți, i-a spus. Sana e cel mai frumos fel de a zbura. Văd că ai schimbat cântecul din tine, îi spunea. Acum îl poți auzi pe al vântului. Într-o dimineață de toamnă, când frunzele ruginii cântau, încet, sub pașii copiilor, s-a organizat pe platoul de sub
vârful Călimar, sărbătoarea vântului. Era o întâlnire veche, pe care păsările o țineau în fiecare an de când își aminteau brazii. Șoimii, vulturii, acvile, ulii și rândunelele se strângeau pentru un dans al cerului, un fel de joc în care fiecare își arăta priceperea. Cine prindea termicul cel mai frumos, cine se oprea din plonjon la un fir de iarbă, cine brăzda cerul în linii perfecte. Sol era favoritul tuturor pentru plonjările lui precise. Arin simțea mândrie și emoție. Leron și Daria priveau de pe stânci liniștiți, iar Sana se așezase pe un braț de brad ca un catarg. Când i-a venit rândul, Arin a intrat în aer fără să grăbească nimic. A lăsat vântul să-l atingă, să-i arate pașii. A urcat într-o spirală lentă, apoi s-a lăsat în jos, nu foarte repede, ci ca o frunză, până când vârfurile ierbii i-au atins ușor penele. A ridicat aripile chiar în clipa când o adiere blândă se ridica din poiană, iar corpul i s-a înălțat din nou. Apoi a făcut ceva neașteptat. S-a oprit pe loc. A bătut din aripi atât de fin încât părea că stă suspendat. Publicul a tăcut. În acea tăcere, Arin a privit în jur și a văzut cum frunzele tot cad, cum iarba își pleacă firul, cum muntele respiră. A zâmbit, apoi s-a lăsat purtat de un curent cald, desenând în aer o formă care semăna cu un infinit. Când s-a întors pe stâncă, mulțimea de păsări a izbucnit în strigăte de bucurie. Sol l-a bătut cu aripa. Nu știam că poți face asta, i-a spus uimit. A fost ca și cum ai fi cântat împreună cu vântul. Am cântat ce-am auzit, a zis Arin simplu. Sana s-a apropiat. Azi nu a câștigat cel care s-a aruncat cel mai adânc, nici cel care s-a ridicat cel mai sus, a spus ea cu glas încet. Azi a câștigat cel care a rămas aproape de inima vântului. Arin, tu ești păstrătorul adierii anul acesta. Vei arăta celor tineri cum să asculte înainte să zboare. Arin a clipit surprins. Păstrătorul adierii era un titlu vechi pe care îl purta în fiecare an pasărea care arăta celorlalți echilibrul dintre curaj și înțelepciune. De atunci, Arin a început să adune puii de păsări pe marginea stâncilor, în diminețile cu soare blând. Priviți vârful copacilor, îi învăța, ascultați foșnetul de dincolo de poiană, simțiți cum aerul vă ridică pieptul? Asta e prima notă, nu o ratați. Dar eu vreau să fac plonjări, țipa unul mic. Le vei face, a râs Arin. Plonjările devin frumuseți când știi când să le începi și când să le oprești. Și dacă mi-e frică, întreba o rândunică firavă, o porți cu tine ca pe o piatră în buzunar. Nu o arunci pentru că te ține atent, dar nici nu o lași să te scufunde. Uneori, Arin își amintea locul unde o ajutase pe Mira. O vedea uneori la marginea poienii. Piciorul ei se vindecase, deși rămăsese o mică cicatrice. Când se întâlneau, își înclinau capetele scurt, ca doi prieteni care nu au nevoie de multe cuvinte. Într-o zi de iarnă, când ninsoarea subțire dădea liniște munților, Ilinca s-a întors în poiană cu părinții ei. A privit în sus către vârful Călimar și a văzut o umbră mare de vulturi planând. A ridicat mâna într-un salut pe care Arin l-a recunoscut. A făcut o spirală jucăușă de răspuns. I-a plăcut să știe că undeva jos există un copil care știe să se uite la cer cu prietenie. În seara aceea, familia s-a strâns în cuib, iar vântul a cântat prin crengi ca pentru ei. Ce ai învățat, Arin?"
a întrebat Leron, nu ca să-l verifice, ci pentru bucuria poveștii. Arin a privit spre prăpastie, unde norii trăceau ca niște corăbii. Că vântul are mai multe voci, a spus încet, una pentru grabă, una pentru curaj, una pentru grijă și că, dacă nu asculți, te poți rătăci chiar și cu aripile cele mai puternice. Că să fii puternic nu înseamnă doar să te ridici sus, ci și să-i ridici pe ceilalți și că nu trebuie să demonstrezi nimic nimănui decât să fiu atent la ceea ce este adevărat. Daria l-a atins ușor cu aripa. Ai ascultat bine, puiul meu. Vântul s-a domolit și a început să șoptească. Arin l-a ascultat ca pe un prieten vechi. Știa că mâine va fi o nouă lecție, poate una simplă, poate una grea, dar era pregătit, nu pentru că era cel mai rapid, ci pentru că învățase să asculte. Primăvara următoare a adus iar flori în poieni, iar păsările s-au întors la jocurile lor. Arin și Sol au organizat o călătorie a vântului pentru puii de anul acesta, o plimbare în grup deasupra văilor, cu opriri pe stânci ca să simtă cum aerul se schimbă din loc în loc. Au trecut pe deasupra unei turme de oi, păzită de câini ciobănești, peste șiruri de aluni, peste o cascadă care scânteia ca argintul. În fiecare loc, Arin oprea și întreba, ce simțiți în pene? Un grilici pe stânga, țipa fericită o acvilă mică. O apăsare în piept, spunea altul. Bun, atunci schimbați un pic aripa, cedați loc vântului și lăsați-vă ridicați, nu împinși. Mai târziu s-a oprit pe o stâncă lacă, cu vedere spre cheile frânte. Arin a rămas o clipă tăcut, aducându-și aminte sunetul de atunci, trosnetul scurt ca o ușă. A zâmbit. Aici am înțeles prima oară ce înseamnă să asculți cu adevărat, a spus puiilor, nu pentru că mi-a ieșit totul din prima, ci pentru că am greșit. Greșelile sunt profesori buni, dacă ne uităm în ochii lor. Un pui cu penele zburlite a ridicat aripa ca și cum ar fi fost o mână. Și dacă ne e rușine că am greșit, atunci înseamnă că îți pasă, a spus Arin, și când îți pasă, vei fi atent data viitoare, iar rușinea se topește ca zăpada la soare dacă o pui în lumina adevărului. Puii au tăcut gânditori, vântul le flutura penele ca o mângâiere. Când s-au întors la cuiburi seara, Sana i-a întâmpinat cu o ramură de brad în cioc. Pentru păstrătorul adierii, a spus, să-ți amintești că fiecare vară aduce pui noi și fiecare vânt aduce un cântec nou. Arin a luat ramura cu recunoștință și a înfipt-o la marginea cuibului. Era un semn, un memento că zborul adevărat nu e niciodată doar al tău. Într-una din zilele luminoase de vară, pe când muntele părea să plutească în aburi albaștri, Arin a văzut de sus o umbră mare mișcându-se greoi prin poieni. Era ursul Miro, un urs bătrân și blând care umbla după fragi. Lângă el, doi pui jucăuși se împingeau unul pe altul. Dintr-o dată, un vânt pripit a coborât dintr-o vale laterală și a răscolit praful. Puii s-au speriat și au fugit în direcții diferite, iar Miro a mormăit încercând să-i adune. Arin a coborât într-o spirală lină, fără să se apropie prea mult. Miro, a strigat el, prinzând un curent care îi purta vocea. Îi duce vântul spre Jnepeni, ține pe potecă, eu îl întorc pe cel mic. Ursul a ridicat botul și a pufnit în semn de înțelegere. Arin s-a lăsat pe deasupra puiului rătăcit și a planat în cercuri strânse, făcând umbră pe pământ exact în fața lui. Puiul, văzând umbra, s-a oprit o clipă curios. Arin a mutat cercul de umbră ușor-ușor
ghidându-l ca pe un joc. Puiul a urmat, iar curând Miro i-a reunit pe amândoi, lăsând un mormăit mulțumit ca un mulțumesc dat de urs. Arin s-a ridicat din nou, bucuros. În acea seară, pe când soarele cobora, a simțit cum vântul îi trece prin aripi ca o prietenie veche. Știa că nu va uita niciodată primul "ai grijă" și că nu va mai ignora niciodată "nu acum". Știa și că fiecare zi îi va da ocazia să aleagă între grabă și grijă, între mândrie și atenție și, de fiecare dată, spera să aleagă bine.